Neața, doamnelor, domnilor, participăm la un concurs. Este vorba despre cea de-a treia ediție a Cupei Trupelor Speciale de Intervenție. Trebuie să le mulțumim pentru că nu în fiecare zi avem ocazia de a vedea cum se antrenează trupele speciale. În fiecare zi avem ocazia de a vedea astfel de antrenamente. Sincer, de acasă pare mult mai simplu când ne uităm la televizor. Am văzut aici că se transpiră mult. Este specificul meseriei noastre și o facem cu mare bucurie. Acest concurs este un concurs inițiat de SIAS cu 3 ani în urmă. Sunt bărbați adevărați. Sunt probe de mare angajament fizic, care urmăresc atât anduranța fizică, cât și atenția și precizia în executarea focului cu mai multe categorii de armament. Ei trebuie să lucreze în echipă, trebuie să-și care armamentul specific misiunilor de intervenție, respectiv scut antiglonț, greutate 32 de kg, berbec, greutate 23 de kg. Trebuie să se regrupeze, pentru că întotdeauna o echipă trebuie să intre întreagă și unită într-o incintă pentru verificare, altminteri își pierde puterea și coeziunea. Hai, bagă! Crocodil! Se transpiră greu. Există o vorbă, ca să nu curgă sânge, trebuie să curgă transpirația. Cum se face că nu tot timpul le vedem fața domnilor care lucrează la dumneavoastră? Astăzi le-am văzut fețele. Da, nu am folosit masca. Păi, practic, masca noi nu o folosim numai ca să ne acoperim identitatea, ci are și scop de protecție împotriva focului. Noi sperăm să o ținem tot așa până, nu știu până când, până în fiecare an să avem această competiție și să ne antrenăm. Ea are scop nu numai ca să le verificăm sau să-și verifice ei, nu să verificăm noi nivelul de pregătire, ci ca și să întărească coeziunea între membrii acestor structuri de intervenții. Se cunosc, se întâlnesc, se împrietenesc și asta contează foarte mult, pentru că la un moment dat nu acționează numai pe raza județului, ci se duc și în alte județe și e foarte important să capete încredere și să-și cunoască colegii din celelalte zone. Avem misiuni comune în județele limitrofe și o competiție de acest gen și de acest nivel nu face decât să ne sudeze pe noi și în lupta împotriva infractorilor și a elementelor rele din țară îi asigurăm pe cei care ne privesc acum că facem tot ce putem. Ceea ce ați văzut voi sunt din brigăzile speciale a Ministerului de Interne, 300 de oameni, mai sunt încă 300 la fel de bine pregătiți, dar ăștia sunt cei mai buni din cei mai buni. E olimpiada lor, după olimpiada noastră a sportivilor a venit olimpiada trupelor de intervenție specială a Ministerului de Interne și cred că de la an la an a crescut și a crescut în calitate și în foarte bună calitate. Oamenii au creat am împământenit acest termen, vin mascați. Eu aș vrea să se facă o diferență clară între cei care poartă cagula în spirit pozitiv și cei care poartă cagula în spirit negativ, cei infractorii și astea. În spatele cagulelor pozitive, adică noi, se află familii, ne iubim familiile cum ne iubim și aproapele și aș vrea din tot sufletul să reușească într-o zi cineva să facă diferența între cei care se sacrifică și poartă cagula și cei care poartă cagula să facă anumite lucruri rele.